Deci avem o diasporă științifică fantastică, deci sunt în mai toate marile universități, o să găsim români. Wow. Avem ingineri de renume în toată lumea, avem medici, deci medici plecați. Noi acum avem o lipsă de medici și se vede și în pandemia asta acută. Și ultima inițiativă a noastră, de exemplu, este ultima acțiune de săptămâna trecută, să găsim niște căi să ridicăm bariera de întoarcere, pentru că sunt medici care s-ar întoarce, dar culmea că deși au făcut practică, să zic, la top 10 sau rezidențiat sau, să zic, celelalte stagii de pregătire și de practică medicală la top 10 spitale americane, e foarte greu să-și echivaleze. Deci este o nebunie. Incredibil, sunt doctori, profesori din New York. Nu li se echivalează diploma. Da. Fantastic. Marius Bostan, domnule Bostan, mă bucur să vă cunosc. Am auzit multe despre proiectul dumneavoastră. Repatriot, da? Repatriot. Repatriot, da. Repatriot, Repatriot, o ducem pe românește mai degrabă. Da. Care e, de fapt, ideea proiectului? Prima dată, cumva, ne-am gândit la o problemă. A fost o problemă importantă a României și mai toți din grupul care am inițiat acest proiect aveam rude, prieteni care erau în afara țării. Erau în Italia, în Spania, în Statele Unite, în Canada, în Franța. Dar când s-a întâmplat asta? În 2015. Deci, oricum, ideea exista, geneza, că avem o problemă mare. Și eram antreprenori, eram în Romanian Business Leaders la o întrunire anuală a organizației, unde generăm proiecte prin care vrem să arătăm că prin forțele noastre putem rezolva o anumită problemă. Și am considerat că statul, în general, face prea puțin pentru conectarea românilor din afară cu țara și atunci am zis noi, ca oameni de afaceri, trebuie să dăm un exemplu pentru... Iertați-mă că vă întreb, nu că face prea puțin, nu oare din cauza statului au plecat ei? Ba da. Adică nu numai că face prea haideți să o luăm așa, poate și în 45 prima dată au plecat că Uniunea Sovietică a pus mâna pe România. După asta, în timpul dictaturilor comuniste, la fel, în timpul dictaturii comuniste au plecat foarte mulți în valuri. După 90 a fost libertate, iar a fost 13 iunie, 15 iunie, primul val masiv de migrație a fost după venirea minerilor în București. Și este calculat, au plecat foarte, foarte mulți români, s-a dat azil politic atunci, sunt foarte mulți care li s-a acceptat azilul politic după 13-15 iunie și apoi în valuri succesive, la muncă în Italia, cele mai mari valuri, eu sunt din Vrancea de loc și la un moment dat în Italia, într-o zonă a Romei, italienii credeau că Vrancea e o țară, adică era o comună, Suraia, ei credeau că e așa, o regiune, cum ar fi... Atât de mulți erau atât de mulți români, plecaseră 70% din satul respectiv. Deci acestea au fost valuri, apoi odată cu intrarea în Uniunea Europeană s-a circulat liber și oamenii au început să plece și la muncă temporară, adică pleacă câteva luni, muncesc, se întorc. Și așa v-a venit ideea, văzând avem o mare problemă. Noi ca antreprenori observăm că oameni foarte bine pregătiți, foarte deștepți, cu spirit întreprinzător pleacă. Și de ce? Am considerat noi că ca să-ți iei traista în băț, să pleci, e clar că trebuie să ai un spirit întreprinzător, să ai curaj, mai ales să te duci într-o țară, nici limba poate nu o știi bine. Deci e clar că ai un spirit întreprinzător și ai curaj. Acestea sunt cumva caractere puternice. Da, interesant ce îmi spuneți. Și dacă calculăm per total populație, cei cu spirit antreprenorial pleacă. Noi în România, în realitate, nu avem suficienți întreprinzători. În România o să observați, chiar pe statistici, că sunt diverse tipuri de afaceri în care nu e competiție suficientă. În România oamenii sunt fricoși. Da, nu mai au curajul de a întreprinde ceva, n-a existat nicio cultură, exista cultura colectivistă veche. Sau e mai lejer să lucrezi la stat, că statul plătește și stai. Și acum plătește chiar bine, adică chiar și acum statul face o concurență absolut... privatului de departe. Dar interesant ce mi-a spus de statisticile astea. Spuneați că oameni foarte bine pregătiți pleacă. Aveam mereu impresia, cu sinceritate vă spun, că puțin din elită
se duc, puțin cei care sunt din elită se duc și că de fapt se duc oameni care lucrează în servicii, în Horeca, în restaurante. Din păcate, nu, lucrurile stau exact invers. Da? Au plecat generația oamenilor care acum au 40-60 de ani, un număr foarte mare. Deci între 40 și 60 de ani. Sunt oameni care au făcut liceu înainte de 89 sau în zona lui 89 și facultăți, mulți cu pregătire superioară, facultăți făcute serioase, făcute și înainte de 89 sau imediat până în anii 2000, să zic. Acum, mă rog, cumva calitatea unor facultăți, mai ales private, lasă de dorit și atunci nu prea mai există această diferențiere. Deci sunt foarte mulți oameni. Deci avem o diasporă științifică fantastică. Deci sunt în mai toate marile universități, o să găsim români. Avem ingineri de renume în toată lumea. Avem medici. Deci medici plecați. Noi acum avem o lipsă de medici și se vede și în pandemia asta acută. Și ultima inițiativă a noastră, de exemplu, este ultima acțiune de săptămâna trecută, să găsim niște căi să ridicăm bariera de întoarcere, pentru că sunt medici care s-ar întoarce, dar culmea că deși au făcut practică, să zic, la top 10 sau rezidențiat sau, să zic, celelalte stagii de pregătire și de practică medicală la top 10 spitale americane, e foarte greu să-și echivaleze. Deci este o nebunie. Incredibil, sunt doctori, profesori din New York. Nu li se echivalează diploma. Da. Fantastic. Și care nu reușesc, deși acolo sunt v-am spus, la top spitale sau universități americane. Ca să înțeleagă omul care ne privește, e ca și când Ronaldo nu s-ar putea angaja la Concordia Chiajna. Adică, pentru că nu are diploma echivalentă. Noi la Concordia Chiajna nu avem hârtii Ronaldo, nu te putem lua. Și asta este teribil și de asta conectarea românilor cu țara ne-ar ajuta foarte mult, că asta a fost esența proiectului și este esența proiectului Repatriot. Conectarea asta cu țara dă posibilitatea acestor oameni care au plecat, dacă își găsesc o oportunitate de revenire, o oportunitate de afaceri, un job bun, da? Că acum chiar sunt niște joburi bine plătite și în România, au început să apară. Ei să se poată întoarce. Ei se pot întoarce doar dacă au informație suficientă. Trebuie să-și facă un plan înainte, că nu e nimeni. Și cumva să creăm a doua emigrare, dar în sens invers. Aceasta este misiunea noastră, pregătim această a doua emigrare, ea nu se pregătește într-un an, în 2, ea se pregătește continuu. Să pregătim un flow invers, adică un flux invers de români care revin acasă. Adică dacă ne privește acum un inginer de la Fiat. Da. Și, domnule, m-am săturat, de Juventus nu mai merge. Da. M-am săturat și de Torino ăsta, aglomerat. Haideți să vă dau 2-3 exemple de unde sunt joburi relativ bune în România. Deci în zona Dacia, să spunem, în zona Pitești, pe centru de excelență, care, culmea, a fost fondat și organizat de un român care a lucrat 15-20 de ani în Franța. Adică deja el era mai mult francez decât român, care a revenit acasă și este unul din directorii Renault România și lucrează la Dacia, deci care a creat un centru de excelență. Deci noi avem în România un centru de excelență unde lucrează ingineri români, francezi și din alte țări și italieni, poate. Avem în automotive, chiar sunt joburi la nivel foarte înalt și bine plătit și într-un mediu de cercetare. Eu vă spun, sunt companii italiene mari, de la Ferrari, Fiat, care au în România, lucrează cu România pentru subansamble. Sunt câteva fabrici, chiar în Repatriot, unul din prietenii noștri a adus o fabrică și sunt lucrări făcute pentru Ferrari direct în România. Adică puțină lume știe că, poate n-ar trebui să spunem asta public, și Ferrari face anumite componente în România. Da, care e oarecum secret, dar noi știm, acum putem să o spunem, ne aud numai românii. Deci nu... Dar dumneavoastră, prin Repatriot, puteți să-l convingeți pe românul la care lucrează la Fiat să se întoarcă în România. Noi nu convingem pe nimeni. Nu să-l convingeți, așa e, da. Să-i deschideți... Exact asta facem noi. Noi cumva deschidem cartea, deschidem pagina și spunem, uite în România cam care este situația, te punem la curent, dacă vrei să vii în legătură cu noi,
Noi îți furnizăm gratuit aceste informații. Și noi facem asta, că noi suntem antreprenori, o facem din banii noștri. Tot proiectul ăsta e un proiect privat, să ne înțeleagă. De ce o facem? Pentru că avem și noi interes. Deci este vorba și de patriotism, dar nu e patriotismul ca un ideal așa de neatins. Trăim în 2021. Totuși. Noi ne dorim să avem vecini la fel ca noi. Suntem convinși că valoarea acestor români plecați, a fraților noștri, este formidabilă și prin revenirea lor acasă ar ajuta ca economia să crească, deci implicit averea noastră a tuturor să crească. Sporește, Deci suntem foarte pragmatici și în același timp considerăm și o datorie. Acești oameni cumva au plecat forțați de un stat care acel stat ne reprezenta pe toți, inclusiv pe mine, inclusiv pe tine. Deci cumva purtăm fiecare dintre noi, și cei plecați și cei rămași, cumva nu o parte de vină, dar complici. Poate nu. Întrebarea este, am făcut tot ce a ținut de noi să nu se ajungă în situațiile nefericite la care s-a ajuns? S-ar putea să fi făcut. Unii să fi făcut mai mult, unii mai puțin. Dar pentru România și pentru noi, familiile noastre și urmașii noștri, cred că este important să menținem această conexiune. Deci conectarea în epoca asta a tehnologiei este esențială. Mai ales că acum o putem face ușor. Acum avem la îndemână un telefon, avem la îndemână internetul. Vorbești pe WhatsApp, video, pe orice, pe FaceTime. Deci putem să fim conectați, putem să învățăm unii de la alții. Un român care a plecat a învățat foarte multe lucruri acolo. Poate să transfere spre țară, în afară de ceea ce transferă de obicei, bani, lucruri și așa mai departe, mai pot transfera cunoștințe, obiceiuri, comportamente. Pașoptiștii toți s-au întors. România a crescut prin oamenii școliți afară și întorși. Nu erau mai mult de 100 și ceva de oameni care au făcut România modernă. România modernă, da. Câți români sunt? Cât e diaspora? Noi estimăm că sunt peste 5 milioane diaspora. 5 milioane? Da, peste 5 milioane estimăm. Sunt în Statele Unite foarte mulți. Acum, depinde, dacă numărăm și pe cei de la din generația a doua, deja numărul ar fi mult mai mare. Dar, deci numărăm numai prima generație și dăm peste 5 milioane. Dacă numărăm în general românii din afara granițelor și luăm și Timok și Basarabia și nordul Bucovinei și Kazahstan, apropo, avem comunitate de români în Kazahstan și multe alte țări. Deci oamenii care au fost pur și simplu, stalinismul i-a trimis în gulag, au rezistat. Există români, există comunități, se întâlnesc comunități de români în locuri absolut... Unii cu probleme, Valea Timocului. Da. Unii nu... Avem și în Macedonia de Nord, mai sunt români în zona lacurilor, adică români. Sunt oameni care vorbesc o limbă... Da, cetățenii ai altor state. Cetățenii ai altor state, dar vorbesc o limbă foarte asemănătoare cu româna și unii dintre ei chiar au și conștiința faptului că au o legătură cu România. Deci cred că e important ca, pe de o parte, diaspora, românii din afara granițelor, adică să fim conectați cât mai mult. Pentru că, în primul rând, nu știm ce o să urmeze. Nimeni nu are un glob de cristal. Noi avem aici globul pământesc, dar nu avem un glob de cristal să știm viitorul. Dar vom putea face față mai ușor anumitor provocări, încercări, dacă suntem uniți, suntem împreună și poate că ne putem ajuta unii pe alții, învăța unii de la alții, transfera lucruri între noi și atunci asta ne-ar ajuta pe toți. Adică e și pragmatică conectarea asta, este și o chestiune morală, pentru că e firesc să fii împreună cu frații tăi și sângele apă nu se face. Nikita Stănescu avea vorba, limba română este patria mea. Da, și extraordinară vorbă, așa e. Patria e de fapt limba română. Te-ai dus în Chicago, vorbește limba română, e al tău. Știi că e al tău. Limba este elementul identitar important, dar aș vrea să dau un exemplu și de un alt element identitar care e credința, extrem de important. Și să dau un exemplu, am întâlnit în Chicago la a doua generație un tânăr care mama lui a plecat în anii 40 și ceva, în timpul dictaturii antonesciene. Au fugit atunci mulți și fiind în Uber,
fiind blocaj în oraș, noi am avut o misiune Repatriot foarte importantă, ne-am întâlnit în Trump Tower, 200 de români la un nivel foarte avansat și am avut o extraordinară întâlnire în Chicago și am discutat despre România, despre ce putem face, despre puntea, că când pleci în America de obicei nu mai ești român, dacă am devii american la următoare, după 20 de ani și spre deosebire de Franța, nu devii francez. În Franța emigrezi, nu devii francez. Naționalismul e altul în Franța. Da. Dacă pleci în America, cam devii american și asta am observat. Ei, dar acest tânăr care ne-a condus cu mașina, am fost la o întâlnire și am întâmplător în Uber și ne întreabă cumva în engleză dacă suntem din România. Și zic, da, de unde te-ai prins? Păi că am recunoscut niște cuvinte. Sunt plecat, bunica mea și bunicii mei au emigrat și zic, da, limba așa, zic, băi, știu câteva cuvinte pentru că moștenirea la noi a fost limba pe care o știu foarte bine și asta bunicul a ținut foarte mult. Bravo. Să știm limba. Bravo. Instrumentul, care eu cânt mai bine la instrument decât tata. Bravo. Și apoi a fost următorul element identitar, credința. Și observ și zic, la ce biserică te duci? Păi mă duc la biserica ortodoxă. Și mă duc în fiecare duminică. Excelent. Deci el în fiecare duminică mergea la biserica greco-ortodoxă. Era singura biserică ortodoxă din zona lui și pentru că bunica lui a lăsat cu limbă de moarte chestia asta, se ducea la biserică în fiecare săptămână. Deci partea de credință. Și cuvintele nu mai știa limba română, dar spunea că își va lua copiii în vara următoare. Deci asta era în 2019, deci nu s-a întâmplat. Da. I-am lăsat numărul de telefon, își va lua copiii să vadă locurile, pentru că știe locurile, era din Bistrița. Plecați, știa satul. Wow. Deci, și întrebându-le asupra comunității, a zis că numai în zona Chicago, adică români, dar de etnie romă, sunt în jur de 25.000. Wow. Și el estima că știa exact unde Iliade, Mormântade, știa toate lucrurile românești. Deci ne-a făcut avea repere românești. Avea repere românești. Deci el spunea că Iliade, excelent, adică se simțea apartenența lui ancestrală, rădăcinile lui, el era american, dar rădăcinile lui și le considera românești. Wow. Ceea ce mi s-a părut, ăsta e un exemplu mare lucru, da. Fabulos. Și vrea să-și revadă rădăcinile. Deci peste ani o să avem generații care o să își dorească să-și regăsească rădăcinile. Și de asta conectarea permanentă este importantă pentru a face acest lucru mai ușor. Excelent. Pentru că ei când vor veni să-și găsească rădăcinile, peste o generație, două, ca acest lucru să se poată face ușor, pentru că e important. Și chiar dacă cumva temporar, din cauza grijilor, din cauza nivelului de trai, când ai emigrat la început primii ani, e greu, e simplu, trebuie să te zbați, să te lupți. Da. Este evident și din studiile noastre și din discuții că după un anumit timp lumea începe, dorul devine puternic, clar, vor să-și mențină legăturile, rădăcinile și aici ne ajută tehnologia, internetul, ne ajută pentru că până la urmă scade costul. Pentru că altfel conexiunea trebuie să te urci în avion, te urci în mașină să vii acasă. Așa prin discuții poți, prin apartenență, poți să schimbi muzică, poți să schimbi... Nici noi nu suntem foarte interesați decât nu vi se pare că doar în perioada alegerilor ne interesează diaspora? Doar așa odată la 4 ani, în rest iarăși se intră într-o uitare. Da. Nu aveți senzația că ne amintim de ei așa? Acum, probabil la alegeri, mie nu mi se pare că ar fi o activitate mult mai mare. Sunt câțiva oameni politici care se agită la alegeri pe diaspora. Eu atunci și se vede la televizor. Pe televizor. Exact, se vede la televizor. Dar în rest, legătura diasporei cu țara e zilnică. E adevărat. Ei zilnic transferă bani. Personală. Dar vorbesc așa la nivel mediatic și puternic. Noi prima dată când am ajuns ca antreprenori, că noi am zis așa, statul nu are credibilitate să refacă legătura asta. De aici am plecat. Da. Că nu era treaba noastră ca antreprenori. Dar zic, dacă statul nu poate să o facă, cine să o facă? Și am zis, hai să facem noi, să dăm noi un exemplu că se poate reface țesătura asta de încredere. Că până la urmă e o țesătură de încredere. Sigur. Pentru că oamenii care au plecat de obicei trântind ușa în jur în România, pentru că aici s-au întâmplat niște lucruri pe care ei nu le doreau și care erau contrar bunului simț și principalelor norme morale. Și atunci au plecat.
Și atunci trebuie să facă cineva țesătura asta de încredere. Statul, neavând credibilitate, politicienii n-au credibilitate și a zis, bă, noi suntem oameni de afaceri. Noi pe banii noștri ne urcăm în avion și stăm de vorbă. Ei, noi am început cu 2-3 lucruri scrise pe o foaie și deja s-a transformat Repatriot într-o mișcare. Excelent. Deci avem wing-uri. În fiecare an premiem câte 100 de români excepționali, să arătăm că îi onorăm și că le recunoaștem valoarea oriunde s-ar afla. Poveștile lor, nu? 100 de români care au făcut lucruri interesante. Da. Și care au făcut lucruri nu numai pentru România, ci au făcut lucruri acolo, în țările de adopții. Și au făcut lucruri pentru tot mapamondul, adică sunt oameni excepționali. Și noi nu-i cunoaștem în România. Vă dau un exemplu de un om excepțional. N-am apucat să fac niciodată interviu cu domnia sa. Aristide Buhoiu mi-a povestit. Soția lui Humphrey Bogart, celebru Humphrey Bogart, a fost o româncă. Nu știam. Da. Una dintre apropiatele lui Kennedy, presa din America specula că era amanta lui Kennedy într-o vreme, după care a lui Frank Sinatra, o foarte implicată în tot ce înseamnă, a murit acum 2 ani. Da. Nimeni, niciunul dintre noi n-am știut, vorbea română perfect. Am pierdut. Acum putem să recuperăm poate mărturii despre. Da. Deci e păcat să nu imortalizăm acest tip de... Sunt valori, sunt lucruri extraordinare care ar merita căutate, salvate, această memorie salvată, pentru că ne poate fi inspirație și tot discutăm că avem nevoie de modele, sunt atâția români în istoria noastră pe care trebuie să-i redescoperim, mai sunt români mulți plecați în afara lumii pe care trebuie să-i redescoperim. În același timp încercăm să convingem administrația publică că nu-i treaba noastră până la urmă. Dar dacă fiecare primar din România înțelege valoarea diasporei locale plecate și cât l-ar putea ajuta în dezvoltarea comunității, atunci ar trebui să aibă un departament. Pentru că, gândiți-vă, dintr-o localitate au plecat 30%. Ei sunt încă cetățeni români, încă au proprietăți acolo. Păi nu e normal să ai un departament în primărie să se ocupe de ei? Este absolut firesc. Nu e normal să fii conectat. Dacă ai 30% din oamenii tăi. Citeam cel mai mare exod după Siria pe timp de pace, nu? Da, e numărat pe un concentrat banii. E cumva exagerat. Da? E un pic exagerat, adică alăturarea e exagerată, dar într-adevăr am avut un exod mare. Dar gândiți-vă la Irlanda, care au o diasporă mai mare de 3 ori decât populația țării. Adică adevărat, diaspora irlandeză e mai mare decât populația în sine. Gândiți-vă la Israel. Da. Deci nu... Românii, pe de altă parte, i-ați întâlnit, sunt ca apa, iau forma paharului în care o torni. Românul când ajunge în Germania e impecabil. Nu face nicio greșeală, nu aruncă hârtii pe jos. Când se întoarce, e ca apa. Ia forma paharului. Cum vă explicați asta? Eu cred că e o chestie naturală, nu e specific românească. Eu am văzut și străini care vin în România și tot aruncă hârtii pe jos pentru că văd că sunt gunoaie pe jos. Se poartă, da. Urmă am fost în Paris, în Franța, o mizerie de nedescris. Deci am avut un timp de 5-6 ani în care nu văzusem Parisul. Când am fost la ultima întâlnire de acolo, deci mi s-a părut schimbat. Erau cartiere prin care trecusem în urmă cu 5 ani și era totul ok. Și acum o mizerie, focuri pe stradă, oameni care stăteau în jurul focului. La noi nici în Ferentare n-am văzut așa ceva. Deci sunt și acolo locuri... Eu mă refer la regulile pe care românii le respectă trecând granița. Cred că e o chestie psihologică și nu este specifică numai românilor. Adică în momentul în care tu intri într-o comunitate și lucrurile se întâmplă după anumite reguli, cumva există sindromul de imitare. Me Too syndrome e numit de cercetătorii psihologici din țările anglofone. De ce sindromul de imitare? El apare. Deci și apare în general. Poate un pic mai exagerat la noi românii, că suntem un popor mai tolerant, ne-am mai dat după vremuri, am fost la intersecții. Poate o fi ceva istoric, dar greu de spus. Adică eu vă spun că am văzut nemți veniți în România, dacă stau la Sibiu se poartă într-un fel. Dacă stau la Sibiu și stau într-o zonă săsească, e ok. Dacă vin la București și vin într-un cartier, după un an, 2, nu rămân, nu se transformă total, dar încep să aibă, să spun, să preia
anumite... Da, este cumva... Imitațiu. Deci asta vreau să spun, n-ar trebui să o punem doar pe spinarea românilor, poate la noi un pic mai pronunțat. Dar ziceți-mi, îi cunoașteți, ați văzut, îi întâlniți, care e cea mai mare problemă a românului plecat afară? Și nu mă refer acum doar la Germania, Austria, America. Problema legată de întoarcerea acasă? De întoarcerea acasă, da, de repatriot. Da. Prima dată, care e cea mai mare barieră pe care eu o consideră este, ei spun, birocrația și statul în general. Și asta răspund. 3 sondaje succesive am făcut și din discuție rezultă același lucru. Cumva, de fapt vor să spună cu alt cuvânt, ei spun birocrație, clasă politică, aici e clusterul majoritar, nu au încredere în viitor. De fapt, în urma discuțiilor calitative, deci cantitativ, era atins birocrația, corupția, statul. Astea erau răspunsurile. Deci corupție, birocrație, stat. Asta e bariera principală. De asta nu se întorc. Adică, la întrebarea care este principala barieră, adică de ce nu vă întoarce și care ar fi principala barieră, răspunsul este ăsta, care, stând de vorbă, intrând în detalii, de fapt, nu cât birocrația directă îi omoară și le omoară dorința de a reveni, cât încrederea că România va merge în direcția bună în viitor. Deci au un pic de neîncredere. Care neîncrederea asta? Că aici noi încercăm să găsim metodele prin care să spulberăm barierele. Așa e. Cu birocrația începem să avem poziții spre guvern. Dom'le, rezolvați asta. S-a rezolvat cu carnetele de șofer, merge mai repede acum. S-au mai rezolvat anumite lucruri de interacțiune directă. Probabil în următorii ani digitalizarea cumva automat o să rezolve. Adică device-urile astea o să rezolve o parte. Încet. Nu o să se transforme peste noapte. Că nici în Germania, dacă vreți să vă schimbați dacă vreți să vă schimbați carnetul de șofer, e mai mult ca în România. Câteva săptămâni. Nu ți-l schimbă nimeni. Digitalizarea încet va distruge. Rezolva asta. Rămâne chestiunea de încredere. Chestiunea de încredere o dă apartenența la civilizația occidentală. Adică NATO, Uniunea Europeană. Deci e extrem de importantă legătura, circulația liberă între aceste țări, garantarea proprietății și a ordinii proprietății private, dacă vrei. Adică teama asta românii plecați? Pentru că există cumva în fundul sufletului, în străfundul sufletului. Iar revin comuniștii și mi-au tot. Exact. Există. Pentru că este moștenită. Mă refer la generația 40, 50, 60. Dom'le, nu știi ce se întâmplă niciodată. Da, vorba asta. Nu știm în România ce se întâmplă. La răscruce de vânt. Iliescu, când vine vorba de Iliescu, de exemplu, toată lumea are aceeași opinie. Cum de Iliescu a fost atât de influent? Adică de ce? Deci părerea mea că această barieră poate fi limitată prin ancorarea puternică cu țările civilizate, relația cu țările civilizate să fie foarte strânsă, apartenența la NATO, poate să ne ajute să dăm un pic mai multă încredere și, de fapt, clasa politică. Clasa politică omoară, aici am vrut să ajung, că dacă nu finalizez cu asta, rămâne că mă ascund. Rămâne că mă ascund. Încrederea în clasa politică. Ați făcut parte din Da, am făcut parte dintr-un guvern tehnocrat, nu sunt membru al... Am fost ministru, dar n-am fost membru al unui partid politic. Recunosc că am fost membru în 90 în Partidul Național Țărănesc, cu Rațiu, cu Coposu, am fost colegi de partid într-o perioadă cât au fost dânsii și chiar am fost foarte activ în anii 90, am condus organizația de studenți atunci a PNC-ului o perioadă. Ați cunoscut pe Coposu? Destul de bine, adică chiar discuții foarte multe, private și... Cum era? Spectaculos, așa un om deosebit. Fac o paranteză acum. Un om deosebit, România avea un alt drum? Să știți că dacă în 90 câștiga Ioan Rațiu, România acum era mult mai dezvoltată, mult mai avansată. Era Cehia? Pentru că, nu era peste Cehia și peste Ungaria, după părerea mea, că am fi intrat în NATO. Uitați-vă în NATO, după 2004 am intrat în NATO și uitați-vă doar atât, la un indicator simplu, prețurile case, terenuri și investiții venite în România după 2004. Dacă vă uitați o să vedeți exponențială. Adică un apartament în 2003
era, să zic, $10.000 sau mai și puțin. În 2007? Nu, înainte, în 2005-2006 deja era 50.000 sau 60. Deci de 5-6 ori, în unele locuri și de 10 ori, prețul proprietății. Teren și apartamente. De ce? Pentru că au apărut încrederea și investițiile. Deci ăsta e cel mai simplu exemplu. Terenul, proprietățile și investițiile. De ce? Asta înseamnă încredere pe termen lung. Adică bag banii aici și cumpăr o casă pentru că am încredere că nu o să fug de aici niciodată. Și de asta am revenit. El nu este vizibil. Adică nu o să-l găsiți foarte clar exprimat, dar noi am discutat cu oameni care au cunoștințe de psihologie, sociologie și ne consultăm. Adică facem cumva ca în marketing la firmă, în planuri, studiem problema. Că de asta suntem antreprenori și avem succes în afacerile noastre. Și am studiat problema și să știți că profund aici este. Lipsa de încredere. Lipsa de încredere. Deci o putem rezolva doar printr-o clasă politică profesionalizată și cinstită, corectă, orientată spre Occident. Deci oameni onești, cinstiți, orientați spre Occident, economie de piață liberă, ordine firească și naturală a proprietății, ordinea proprietății private, adică că nu-ți dispare mâine proprietatea sau impozitată brusc. Pe de altă parte, domnule Bostan, totuși cunosc sute, mii de români care aduc bani de dincolo și cumpără proprietăți în România. Înseamnă că au încredere, o proprietate o cumperi pe termen lung. Au încredere, prețul este foarte bun, e și o oportunitate de business, trebuie să recunoaștem. Nu poți să ții în Londra ce ții în Nu, și nu plătim, impozitele sunt mici pe proprietate în România. Sigur. Dar puțini români s-au prins, cei mai inteligenți, care și-au dat seama cât sunt impozitele în țările de adopții. Și discutăm cu francezi, cu români din Franța. Ne-au zis, dom'le, ce să iau, că nu poți să las nimic moștenire. A plecat Depardieu. Da. Nu mai pot să lase moștenire, jumătate e impozite, e ceva îngrozitor, e ceva îngrozitor. Dar totuși au o încredere minimală din moment ce investesc în imobiliare. Vă dați seama că românii care au investit în Franța, în Italia, la banii respectivi, au încredere că proprietatea din Italia, din Franța, va rămâne. Și nu vine cineva să o ia. Așa-i. Dar prețurile fiind mici în România și noi dacă arătăm lucrurile astea să vedem diferența, cei mai inteligenți dintre ei încep să investească în România pentru că și România e sigură. Și atât timp cât rămâne ancorată. Și o clasă politică, nu de excroși, de hoți. Deci partea asta cu clasa politică care fură este absolut distrugătoare. În momentul când a apărut doar imaginea cu Belina și cu ce am văzut, un anumit lider, numai imaginea cu un anumit lider care își lua din China, își aducea obiecte cu avionul, că de fapt nu era, până la urmă sumele alea erau ridicole până la urmă. Asta îi sperie, este fabulos, asta îi sperie și arată duce la lipsa de încredere pe termen lung. Nu ne mai facem bine, care este exagerat, că până la urmă și păcatele sunt de când e lumea. Acum noi trebuie să vedem și lucrurile bune să le arătăm și atunci lumea să facă o justă balanță între negativ și pozitiv. De obicei, românii plecați văd partea goală a paharului și înțeleg pe undeva că de asta au plecat. Că dacă nu era foarte goală partea paharului, nu plecau. Normal, Atunci noi misiunea noastră e să-i conectăm, să-i ținem informați, încercăm să-i ajutăm prin toate resursele noastre. Am deschis mai multe linii, mai multe verticale. Pe turism am lansat mesajul și steagul pentru fiecare român, să încercăm să aducem un turist în România. Avem 5 milioane de români, dacă fiecare aduce un vecin, dom'le, ești patriot, aduci un turist în România. Și atunci ieșim și noi din groapa asta economică cu închiderea, cu pandemia, și asta ar fi un steag bun pe care l-am lansat deja de anul trecut și sperăm să aibă efect începând de anul ăsta, deși e pandemie, dar în anul ăsta un pic, în anul următor mai mult, pas cu pas vom face lucrurile și asta pe partea de turism. Pe partea de administrație încercăm să convingem administrația să ducă activități specifice, la fel o să încercăm Ministerul Sănătății să-l convingem să facă o divizie mică, să-i ajute pe toți doctorii care vor să revină acasă, să nu stea un an jumate, 2 ani să-și echivaleze diploma. E inadmisibil. Mi-ați spus de administrativ, mi-ați spus de turism, ziceți-mi pe zona culturală, că acolo e puterea mare.
un vers cântat de Furdu Iancu face cât 100 de acte birocratice. Absolut. Vă spun cu oarește regret, am rămas blocați în niște proiecte culturale și vrem să le dezvoltăm în viitor. Am vrut să facem un cântec. Inima îi aduce, domnule Bostan. Exact, am observat, da, am observat asta, Inima emoția. Noi să știți că prima etapă a fost mai mult rațională, adică a fost pragmatică, ne-am adresat antreprenorilor. Nu, ne-am adresat antreprenorilor în special. Deci ținta noastră declarată la începutul proiectului au fost românii cu spirit antreprenorial, cărora le dăm oportunități, adică avem niște oportunități de afaceri în România, sunt destul de multe și oamenii de afaceri existență în România, să știți că nu au capabilitatea și forța necesară să fructifice, să pună în valoare oportunitățile. Haideți să ne uităm în jurul nostru. O să vedeți proprietăți multe răsate în paragină, în zone absolut fabuloase, în care castele spectaculoase lăsate. Da. Nu o să găsești așa ceva în Franța. Nu. Un castel în Franța e milioane, nu o să găsești. Da. Bun. Observăm pământuri încă în agricultură la preț foarte mic. Da, mai ales mai mic în zona Moldovei, în zona, prețul e mai mic de 3 ori decât în Polonia, pământ mai bun, cernoziu mai bun decât în Polonia și Ungaria. Da. Și în Boli are un banat. Deci e clar că încă se mai pot cumpăra terenuri în România. Și au venit alți italienii le-au luat de mult, austriecii. Nu, dar să știți că încă mai sunt la prețuri mici, încă mai găsești. Mai ai posibilitatea asta. Case. În zona rurală o să găsim case începând la 3.000 de euro casă. Da, la preț de telefon. Exact. Găsești o casă în România la prețul unui telefon. Da. Bun. Deci sunt niște oportunități. Pe urmă, dacă ne uităm la comerț și la concurență, ce o să observăm? Prețuri ca în Occident. De ce? Din lipsa de competiție. Pentru că dacă o să fie același produs, sunt 3-4 competitori serioși, nu că se înțeleg între ei la preț, prețurile mai scad. Că competiția până la urmă face prețul. Și din nivelul prețurilor, odată ne dăm seama de oportunitate, ne dăm seama că sunt afaceri. Noi cumpărăm din străinătate foarte multe lucruri procesate. Deci nu avem fabrici de procesare a bunurilor directe, adică din agricultură primul lanț de procesare îi rup la noi. Nu există. Deci o fabricuță de orice, dacă o faci bine, să fie competitivă, să ai energie un pic mai ieftină. Noi, slavă Domnului, energie avem. Poți să o faci un pic mai ieftină. Teoretic devii competitiv. Ai o piață de 20 ceva de milioane. Punem și Republica Moldova. Suntem o piață de 25 de milioane acum, care e imensă, de vorbitori de limbă română numai în România. Plus, pe partea tehnologică, avem competențe. Toate echipele, acum migrează, avem 60.000 de studenți plecați care studiază în afara țării. 60.000 de tineri excepționali. 40.000 vor rămâne. Nu știm. Depinde de România. Depinde de noi. Dacă noi facem ceea ce trebuie, foarte mulți o să revină acasă. Pentru că dacă România le oferă oportunități, ei se simt mai bine acasă. Pentru că noi facem studii, 50% minim vor să revină acasă. Dom'le, să aducem 10%. Deci din cei 5 milioane, 10%, 500.000. Dacă sunt elite, din elite, să spun, din studenți, sunt 60.000, să aducem acasă jumate din ei. Măcar. Dacă îi aducem acasă jumătate, este o chestiune bună. Dar ar trebui să fie un efort al întregii societăți și asta este apelul nostru și noi ne-am bucurat că președintele a insistat. Președintele Iohannis a fost primul președinte care a preluat din mesajul ăsta și care a și insistat pe asta. Ne-am bucurat că și guvernul în diverse forme ale lui a preluat parțial mesajul, dar e nevoie de pasul următor. Toată administrația publică să preia mesajul de conectare, adică să găsească metodele și instrumentele de conectare, societatea în ansamblu, universitățile, adică când au un post de profesor universitar deschis, să se adreseze și profesorilor din diaspora. Poate unii dintre ei sunt foarte buni și vor să revină acasă. I-au speriat și găștile din România, pe românii plecați, și familiile
care... Clanurile. Nu poți să ești profesionist, dar nu poți să faci nimic dacă nu faci parte dintr-un clan, dintr-o familie. Cunosc zeci de români impecabili care n-au putut să performeze pentru că era familia, clanul. Da, aveți mare dreptate și de asta noi am spus... Cu asta cum vă luptați, domnule Bostan? Noi am spus în felul următor. Noi am spus în felul următor, Repatriot este și el un clan. Deci cumva cui pe cui să scoate. Ăsta a fost singurul, am stat într-o seară, ne-am tot gândit, băi, suntem o mare familie, adică tot o chestie colectivă, în care ne apărăm între noi. Și vă dau câteva exemple ca să devin mai... un antreprenor se întoarce și, dom'le, gata, am înțeles, mă întorc, eu sunt de la Iași, să-și facă un service. Nu putea să ia autorizație. Deci s-a chinuit câteva luni, nu putea să ia autorizație. Bine, nici nu înțelesese bine regimul din zona respectivă, dar până la urmă cum a fost? Am pus mâna pe telefon și am zis, dom'le, nu se poate, e un cetățean, nu știu, o să venim mai mulți acolo la primărie ca să discutăm, pot să vin cu arhitecți, cu avocați, zic, să discutăm, să vedem. Deci am ajuns să facem și lucruri de genul ăsta. Cum ar veni. Nu lobby, măcar să-l învățăm pe cel care vine să-și apere bine interesele și în momentul în care e agresat. De exemplu, am avut un caz în care omul s-a simțit oarecum agresat de autorități și am reușit să-l asistăm cu avocați, deci am reușit să-l asistăm, am învins la un serviciu de ambulanță al minte. Da, pentru cumva români. Facem și asta, dar o facem voluntar, pentru că noi în echipa noastră sunt și avocați, sunt și oameni specialiști în media, sunt și în digital marketing, în afară de antreprenori foarte puternici, care au experiențele lor și știu cum au trecut peste asta și fără să se închine. Adică avem antreprenori în echipa noastră și asta e consistența și asta e forța noastră, odată de nivel mare, dar doi sunt oameni onești. Sunt oameni care s-au închinat la diversi stăpâni sau care n-au mers cu sacoșa ca să rezolve. Deci toți au plecat, sunt făcuți prin muncă proprie și dacă le dai haina jos, o să vezi cicatrici, urme de gloanțe, tăieturi. Anii care au trecut. Da. Pentru că s-au luptat. Da. Unii care au fost la limita faptului, adică de a ceda, pentru că erau presați de un sistem ticăloșit și corupt, au rezistat. Deci totuși a fost o perioadă relativ bună în România, în care mulți oameni au rezistat și au reușit să facă bani în mod onest, cinstit. Sunt mulți. Așa, da. Că au mai fost mici cedări, că s-au mai închis ochii la unele chestiuni, dar per ansamblu, România a avut o perioadă, spunem noi, cu relele ei, cu cât de cât bună, comparativ cu alte perioade istorice. Și încercăm să avem acest grup puternic. Mișcarea noastră s-a transformat, adică proiectul nostru cu o foaie, cu câțiva oameni la masă, a devenit o fenomen, chestie, da. Un fenomen. Deja avem în lume, cred că avem în jur de 400 de ambasadori. Wow. De reprezentanți. Sunteți ambasador RUA, un proiect asemănător cu al dumneavoastră. Da, RUA este o aplicație, o aplicație care conectează românii, este fabulos. Și noi avem Repatriot, o aplicație de conectare. RUA este o inițiativă formidabilă de conectare a românilor și de oferirea unor servicii cumva și de schimburi pentru românii de oriunde din lume. Și îmi doresc să avem cât mai multe instrumente de acest tip. De a vă conecta cu ei, cei plecați. Da. Deci pentru noi, Repatriot, apariția unei astfel de aplicații, unui astfel de instrument tehnologic avansat de conectare, o aplicație pe care orice român poate să-și o downloadeze pe telefon, în mod gratuit, ni se pare fabulos. Birocrația va fi distrusă de telefonul de pe masa dumneavoastră. Da, și astfel de aplicații ajută. În anii care vin, neîncrederea în faptul că se întorc iar comuniștii și iar ne ia tot, cred că va fi distrusă, domnule Bostan, de timp. Oamenii care au 50, 60 acum, încet, timpul îi va duce în liniștea lor și va dispărea. Credeți că noua generație mai are temerea asta? Iar vin rușii. Care rușii? Nici nu știu că au fost sovieticii. Știi cum? Opinia mea este că, din păcate, realitatea asta există. Dacă
noi putem să spunem, domne, nu avem temeri, că suntem curajoși. Dar vedem ce s-a întâmplat în Ucraina. Da. Au venit, adică e o problemă. Noi atât timp cât suntem în NATO suntem protejați. Dacă n-am fi în NATO, eu vă spun, eu mi-aș lua, nu, probabil aș face două lucruri. Ori aș merge să mă înrolez în armată, să fiu voluntar în armată și asta e. Aia da? română. Aia română, da, să fiu voluntar și să stau de pază, da, pentru că ăsta e felul meu. Și dacă n-am, sau mi-aș lua traista în băș și aș pleca. Deci n-ar fi... De curiozitate, în ce țară ați pleca? În România, bineînțeles, nu zic că n-am plecat, eu am putut să plec, am avut job în Canada, n-am plecat. Deci, și nu eram în NATO, dar luptam pentru NATO și știam că vom ajunge acolo. Deci eu cred că dacă avem relația strânsă cu Statele Unite, care e o forță, avem strânsă relația cu NATO, care le avem. Slavă Domnului, lucrurile astea există. Deci România e un promised land. Până la urmă, noi suntem avampostul NATO și al Statelor Unite aici. În zona asta geografică. Ceea ce înseamnă și atragere de investiții suplimentare în apărare, în securitate. Deci, de asta spun eu că s-ar putea, în următorii ani, datorită situației globale, România să fie chiar avantajoasă. Avantajată precis. Și de asta, cei atenți și cei conectați cu România vor înțelege primii când apare oportunitate. De exemplu, primul val, 70 de miliarde vin de la UE, fonduri europene. Cine o să fie în poziție de a absorbi, are un boost, are o șansă. Da. După aia avem Republica Moldova, aproape, și acolo o piață de 5 milioane. Încă nu-i penetrată de companiile românești. Încă nu, sunt prea puține. Deci noi avem și spațiu vital de extindere, adică chiar putem să ne extindem în jurul nostru. Dacă ne uităm la bulgari, sunt mai în spatele nostru ca și nivel de competiție, de exemplu. Sârbii, cu mult mai în spatele Sârbii. Da. Deci, teoretic, dacă vii în România și faci o afacere, ai și o influență zonală. Da, așa e. Deci noi putem să jucăm. Plus, relația cu Turcia e formidabil de bună. Românii s-au înțeles bine cu turcii. Istoric ne-am mai împușcat. Au venit peste noi, dar nu ne-au distrus total. Deci am fost că am fost vasali, că ne-am luptat cu ei. Dar ideea e că există o conexiune cu Turcia, cu Orientul. România e în poziția cea mai bună să facă business în zona respectivă. Deci eu văd România ca un promised land, o văd cu niște șanse formidabile, dar pentru asta, pentru a-ți programa revenirea acasă, și acesta este mesajul nostru, e bine să te informezi, să știi foarte bine despre ce e vorba, să studiezi și când ai luat decizia să ai un proiect de succes. Noi ne dorim ca oamenii să vină în cunoștință de cauză și să aibă un proiect de succes în România. V-aș propune ca la următoarea noastră întâlnire să vorbim și de proiectul de succes al inimii românului. Dincolo de business, Octavian Goga, Goga poetul, nu Goga politician, avea o vorbă frumoasă, am spus-o mereu, granița unei țări o ții cu un batalion de armată sau cu statuia unui poet. Formidabil. Și haideți data viitoare să vorbim și de inima românului plecat dincolo. Care este plină de dor de casă, să știți. Și asta este formidabilă provocarea și aștept să o facem data viitoare. Vă aștept cu drag. Mulțumesc mult!